Fiți atenți că asta e continuarea la vlogul trecut cu englezul, milionarul din cimitir. Asta e una dintre cele mai periculoase situații prin care am trecut. În primul rând vă salut cu respect pe toți care mă urmăriți, prietenilor. Auziți aici, după ce am luat aurul de la englez și am plecat de la el, după ceva timp, după vreo 2-3 săptămâni, mă sună iar englezul. Zice, Adrian, am ceva marfă. Dacă poți, vino după ora 10 la mine acasă. În Elehido, zice, știu unde stau. Zic, știu. Dacă poți, zice, vino după ora 10, cam ceva marfă. Bine, mă, zic, hai că vin. Băi, ce fac, mă? Vorbesc cu arătare. Băi, și pe la 9 și ceva, 10 fără ceva, ne-am urcat în mașină și am plecat din Rocheta del Mar cu direcția Elehido. Băi, fraților, auziți aici, mă. Băi, ajungem acasă la englez. Zice, Adrian, hai, zice, intrați, luați loc la masă, zice, că trebuie să stăm de vorbă. Băi, mă așez cu arătare acolo la masă, zic, ai zis că ai marfă de vânzare, nu? Zice, da, am marfă de vânzare, dar vreau să vezi ce marfă am de vânzare și să vorbesc cu tine. Zic, cum să nu? Băi, și să duce englezul ăsta. Băi, englezul ăsta e ăla de lucra în cimitir, v-am spus în vlogul trecut. Băi, să duce ăsta și auzi și voi ce mi-aduce și îmi pune pe masă. Băi, o placă. Uite așa, o placă jumate de craniu, din argint. Când am văzut placa aia acolo pe masă, băi, și groasă, știi? A pus-o pe masă. Nu, mă, că ți-a zic, ce e asta? Zic, ce cu placa asta, zic, cu tabla asta aici? Cum, Adrian, zice? Păi tu nu știi ce e asta? Zic, nu știu. Zice, asta e o jumate de craniu. Zice, ăștia care au probleme și se lovesc cu capul spart, cu alea ce mi-a explicat el acolo și nu mai au craniul lor, osul lor, îi pune o placă de-asta de argint. Paulu, zic, e din argint? Zice, da. Păi, auzi, când am auzit de unde vine placa aia, de la craniu, auzi, care nu mai are osul, care nu mai are craniu, îi pune tablă de aia, știi, înlocuiește cu tablă. Băi, când am auzit, domnul, că ți-ai ce să cumpăr eu, oricum, eu nu cumpăram argint. Dar păi când am auzit de unde provine placa aia, nici atât. Nu cumpăram argint, că la argint se câștiga foarte puțin. Foarte puțin se câștiga la argint. Zice, ce? Nu vrei să cumperi placa asta din argint? Păi tu, zice, nici nu știi la ce preț o dau eu. Și dacă nu o cumperi, nu știi ce pierzi. Aolo, zic, ce pierd? Pierzi bani, Adrian. Știi cu cât o vând? Atât îți spun. Nu că s-o cântărești, nu că nu. Mie îmi dai 1000 de euro pe ea. Atâta vreau. 1000 de euro. Băi, omule, zic, nu o cumpăr. Eu nu cumpăr argint. Zic, dacă vrei, am un tovarăș, e marocan, ăsta cumpăr argint. Dacă vrei, îl sun, vine aici la tine, o probează omul, că trebuie să o probeze, să vadă dacă e din argint. Eu zic, nici n-am lichid pentru argint, că eu dacă nu cumpăr argint, nu am lichid pentru argint să-ți o probez, să văd dacă e din argint. Nu, zice, că-ți garantez eu. Nici nu trebuie să o probez, că-ți garantez eu că e din argint. Păi zic, pot să-mi garantez, dar eu nu cumpăr, zic. Dacă vrei, am un tovară, zic, un marocan,
ăsta cumpără argint. Dacă vrei, vorbesc cu el, vine încoace și o probează și ăla ți-o cumpără. Și auziți acum ce îmi spune englezul. Deci, Adrian, stai așa puțin. Stai, zice, ca să ne înțelegem. Eu nu accept să vină altcineva la mine în casă. În afară de tine și de băiatul ăsta care știu că e tovarășul tău. Și am acceptat să vii tu la mine în casă pentru că tu ești prieten cu Rusoaica, cu Ana. Eu nu accept să vină altcineva la mine în casă. Dacă vrei, s-o cumperi tu bine. Dacă nu, zice, treaba ta. Nu vreau să sun pe nimeni și nu vreau să vină nimeni la mine în casă. Păi eu ce spun lui? Zic, păi atunci facem altfel. O iau eu, zic, placa asta, eu duc la băiatul ăla, o probează, mă rog, îmi dă banii și ți-aduc banii. E bine așa? Zice, da. Ia-o. Da, auzi, zice, nu-mi dai niciun ban? Auzi, bă, englezul, nu-mi dai niciun ban. Acum, zice, tu o iei, o duci la tovarășul ăsta al tău, o probează, mă rog, zice, o cântărește, face el ce vrea cu ea, dar mie mi-aduce 1000 de euro. Sub 1000 de euro, zice, nu o vând, că oricum, zice, eu ți-o dau, zice, la... Nici nu spun la ce preț. 1000 de euro, zice, este foarte puțin. Ia-o, nu-mi dai niciun ban și după ce cumpăr tovarășul al tău și îți dă la banii, vii și mi-aduci banii. Bine, mă, zic. Auzi, bă, să nu-i dau niciun ban, să o iau, să o duc lola, știi? Bun. Pune într-o pungă. Bă, ia ăsta placaiul, pune într-o pungă, arătare, ia-o, ocupă-te de ea. Și auzi, zis, mă, ia arătare placa de acolo și o bagă în sân. Dar eu ce spun la englez? Zic, bă, zic să n-am probleme cu poliția. Zic, dacă mă oprește poliția și îmi găsește placa asta la mine, zic, ce fac? Adrian, cum, zice, ce vorbă e asta? Dacă te oprește poliția, zice, vii cu poliția la mine. Dar nu-i problemă, zice, stai liniștit, că nu-i furată. Să nu crezi că eu am furat-o dacă ți-o dau pe banii ăștia că am furat-o sau... Nu, nu, dacă te-a oprit poliția și te întreabă de unde o ai, vii cu poliția la mine. Auzi, bă, bun, ia uite când am auzit că s-a dus poliția la el, gata. Auzi, pe arătare, băgat aici în sân, paca, tras fermoarul. Băi, fraților, băi, și țineți-vă bine, băi, să vedeți ce s-a întâmplat, mă. Coborâm de la englez din apartament, mergem la mașină. Băi, cum am ajuns la mașină? Zic, arătare, stai pe loc, zic. Stai așa puțin că nu pornez mașina până nu sun pe marocan. Să-l sun pe ăsta, zic, să-i spun ce marfam și pe urmă plecăm. Băi, pun mâna pe telefon, bang, sun pe marocan. Băi, marocanul ăsta lucra pentru un bijutier, un spaniol. Îl avea bijuterie și marocanul era băgat săgeată, cum ar veni. Aducea marfă la bijutier. De-aia cumpăra marocanul ăsta și aur și argint, tot ce pica. Că el ducea la bijutierul ăla. Bine că nu-i spunea la bijutier cu cât cumpără el și cât a dat și alea. Era treaba lui cum vindea la bijutier, vă dați seama. Câștiga și marocanul. Băi, sunt pe marocan, mă. Băi, zic, fii atent aici. Zice, da, Adrian, ce s-a întâmplat? Zic, am o placă din argint. Nu i-am spus de unde provine placa aia, ce-i cu ea și astea. Zic, am o placă din argint. O cumperi? Din argint? Placă? Zic, da, mă. Da, zice, o cumpăr. Cum să nu, zice? Când poți să mi-o aduci? Bă, zic, și în seara asta ți-o aduc. Dacă ai timp, zic, și ne întâlnim și în seara asta. Ăsta stătea Rocheta del Mar, acolo unde stăteam și eu. Zic, și în seara asta, într-o jumătate de oră, zic, maxim, eu sunt în Rocheta. Adrian zice, sună-mă. Sună-mă, dacă am timp, vin și ne întâlnim. Bine, mă. Băi, fraților, băi, și plecăm de acolo, mă. Auzi, arătare cu placa, uite aici la piebă. Am închis fermoarul, am placa aici. Băi, acum am plecat de aici din Elegido,
cu direcția Rocheta del Mar, să mergem acasă. O luăm spre Santa Maria, o luăm spre autovie. Păi când am ajuns acolo, la Santa Maria, până în sensul giratoriu, unde sunt casele alea de mașini, deci până în sensul giratoriu, băi fraților, băi când am ajuns acolo, era un drum secundar, de aici din dreapta, băi când vine o dubiță, cu viteză mă, băi când vine o dubiță și ne dă una în partea dreaptă, pe partea lui arătare acolo, băi când ne-a dat una, auzi, ne-a aruncat pe partea ailaltă. Băi, voi vă dați seama ce lovitură, dubă, în viteză, bum! Când ne-a dat una, uite așa ne-am dus târâși pe contrasens. Băi, a spart geamul, pe partea asta aici la arătare s-a spart geamul, vă dați seama, lovitură, dubă. Bum, ne-a aruncat acolo. Bă, mă, nu zic, ce-a fost asta? Era și noapte, era târziu, nici n-am apucat să-l văd pe ăla, cum a venit în viteză, bum! Auzi pe arătare, băi, când ne-a lovit, s-a spart geamul acolo, cred că s-a lovit și cu capul de geam. Auzi pe arătare, cum era așa cu ochii închiși, deschis ochii, s-a uitat pe geam. Aulă, bosule, aulă, să moară familia mea, zice. Unde e? Unde e, făcea? Și ori ăsta mâncat, zic, am nebunit arătare. Cine mă arătare, zic, să fie? Uite, zic, duba e aici, zic, nu o vezi? Nu, duba, bosule. Zice, nu duba, văd duba. Zice, am văzut că a intrat în noi. Era unul gras aici, zice. Când am închis ochii și am deschis ochii și... Zice, l-am văzut pe unul gras aici, în dreptul geamului. Unde e, zice, unde a fugit? Bă, ce dracu ai, mă? Bă, zic, bă, t-ai nebunit, ai luat-o razna, mă? Bă, t-aș văd în gură, zic, care, mă, unul gras? E duba, mă, zic, care a intrat în noi, mă. Bosule, să moră familia mea, zice, dacă l-am văzut pe unul gras. Era unul gras aici, la geam, s-a uitat la mine. La tine, mă? Zice, da. Dar unde e, zice, a fugit. Băi, și eu atunci nu mi-am dat seama, vă dați seama, în nebunia aia acolo, în agitația aia, că a intrat ăla în mine. Nu mi-am dat seama și am țipat pe arătare, bă, taci, dracu, din gură, zic, tu ai nebunit de la lovitura asta, ai început să vezi oameni, ai început să vezi fantome, taci, dracu, din gură, zic. I-am închis gura lui arătare când a auzit arătare că țipă, el n-a mai zis nimic săracu, știi? Tot ăla jos din tubă, zice, perdona-me, zice, îmi cer scuze, îmi cer scuze, nu te-am văzut, zice, sunt grăbit, am ceva probleme, zice, sunt grăbit, nu te-am văzut, îmi cer scuze, zice, băi, acolo își cerea scuze, știi? Băi, auzi, a venit poliția, a venit salvarea acolo, a chemat ăsta cu duba, poliție, salvare, normal, știi? Era normal să cheme. Vă doare ceva? Ne-a luat aia de la salvare. Vă doare ceva? Arătare, da, că mă doare capul, că m-am lovit aici, că nu știu ce, că nu... Băi, auzi, a venit și poliția, acum arătare, știi, în care placă aici? Imediat după accident a scos placa de aici și a băgat un torpedou. A venit poliția acolo, salvarea, ce te doare, arătare, că mă doare aici, că... Știi că trebuie să mergi la spital, să vedem, să facem investigații. Arătare, nu, că acum am treabă, trebuie să ajung acasă neapărat, vin eu mâine. Zice, vin eu mâine la spital dacă mă simt rău. Nu, că trebuie să mergi acum. Nu, zice, vin mâine. Aia au cășunat pe arătare să-l ia la spital. Acum, zice, acum trebuie să mergi la spital. A venit și poliția acolo. Băi, auziți, băi, nu m-a căutat în mașină poliția. Nu. Deci n-a găsit placa acolo, nicio treabă. Cum s-a întâmplat? Tu nu zic cum s-a întâmplat. Uite, eu am vrut să merg spre autovie, știi, am spus ce s-a întâmplat. Am plecat din Elehido să mă duc acasă în Rocheta. Zic, eu stau în Rocheta. Până în sensul giratoriu acolo, zic, a intrat ăsta în mine. Da, e vina lui, zice, e clar, omul, zice, și-a recunoscut vina. Bun, auzi, a scris poliția acolo. Arătare cu aia de la salvare, să-l ia pe arătare, arătare, nu merg, vin eu mâine, nu merg, vin eu mâine. Băi, nu, mergi, că trebuie să facem investigații, știi, să-l bagi acolo, tomograf la cap, ale, că l-a spus că s-a lovit capul de geam. Arătare, ce zice? Bosule, ce fac ăștia, vor să mă ia la spital? Te duci, mă,
Du-te, zic, nu fi prost, du-te la spital, că nu-i vina noastră. Știi, arătare cum stă treaba, știi? Bun! Vezi că am băgat aia cu, lasă-mă aia, zic, tu du-te. Bine, băi, și-l ia pe arătare, cu salvare, și-l duce la spital, la Poniente. Poniente, acolo, la Elehidu. Cum te duci spre Almerimar, unde e copul acolo, care sunteți prin zonă sau care ați fost, știți unde e Poniente. Pe partea stângă, pe dreapta, copul. Băi, îl ia pe arătare și îl duce la spital. Cris, poliția acolo a făcut toate alea, știi, bun. Hai, sunteți liberi. Băi, am plecat de acolo. Băi, mă duc în rocheta, știi? Am plecat singur. Arătare la spital. Arătare, zic, când te eliberează ea, mă sun să vin să te iau. Da, bosule. Băi, mașina era lovită, știi? Pe partea dreaptă. Dar mergea mașina. N-avea probleme. Mă lovise aici, între uși. Plec în rocheta, bă. Băi, mă sună marocanul. El m-a sunat pe mine, știi? Cam întârziat cât a stat poliția acolo, a scris toate alea, salvarea, să le ia pe arătare. Am întârziat ceva, știi? S-a făcut târziu. A fost un marocanul că n-am ajuns. El știa că-i placă de argint și alea. Mă sună el. Adrian, ce faci? Unde ești? Băi, zic, uite acum, intru în rocheta. Păi ce-ai făcut? Ce să fac, zic, am avut un accident, a intrat unul în mine, zic, omul grăbit, noapte, zice că nu m-a văzut, în fine. Am avut un accident, zic, și acum intru în rocheta. Vezi că ne întâlnim acolo în parc, zice, în Las Marinas, vis-a-vis de Dia. Poți să vii? Da, mă, zic, hai că vin acum. Păi, mă duc, mă întâlnesc acolo cu marocanul. Să urcă marocanul la mine în mașină. A văzut că e mașina lovită, știi, pe partea dreaptă. Urca pe partea stângă, pe aici, în spate. Ce ai făcut, Adrian? Zice, madre mie, zice, ce accident. Da, vă zic, a intrat o dubă în mine. O să mai deschideau ușile astea aici, știi? Deci a intrat o dubă în mine. Unde e placa? Ia aici, am torpedou. Și auziți, mă, cam așa. Deschid torpedou, iau punga de acolo cu placa și o dau în spate. Scoate marocanul din pungă. Adrian! Madre mia, zice. Madre mia, Adrian! Ce zici? Stați loco, zice. De unde s-a caoies? Zice, de unde ai scos asta? Ce e asta, zice? Ce-i, mă, nebunule? Zic, de unde s-o scos? Zic, tu ești nebun la cap? Ce-i, mă, aia? Eu știi? Asta, zice, e placă de aia de craniu. Ăștia cu accidente, zice, care au avut accidente sau cine știe probleme și nu mai au osul, placa asta, zice, înlocuiește osul la craniu. Lasă-mă, zic, încolo de placă, bă, zic, tu cumperi argint, eu știi? O cumperi, zic, argint, ești nebun la cap, acum stăm să vedem de unde, dacă era o brățară de aur sau un lănțișor, te întrebai de la gâtul cui e? A? Aolo, zici. Să cumpăr așa ceva? Ia-o, mă, ia-o. Păi, zice, și cât cer pe ea? Păi, omul mi-a zis 1500 de euro. Auzi, mi-am pus eu 500 de euro. 1500 de euro. Cântărești, eu zic, probează, fă-i ce vrei, dar om atâta cere. 1500, n-o da cu mine acum, am 1400, hai că banii la om, zic. Nu, zice că e bine, zice. E bine 1500, a aprobat-o el, știi tot. Zice, da, zice, e bine 1500. Hai, bă, zic, iau, că și așa, zic, vreau să mă duc acasă, am avut accidentul, zic, iau. Auzi, marocan, bagă mână, scoate banii, numără, îmi dă banii, a luat placa, a plecat marocanul cu placa, mă. Bun, băi, fraților. Băi, mâncavaș, auziți acum ce se întâmplă, bă. Mă duc acasă. Băi, eu nu m-am dus la spital. Nu m-am dus, m-am dus acasă. Mă sună arătare. Bosule, vino să mă iei, zice că m-au nenorocit ăștia aici.
M-au băgat, zice, la ecografie, da, tomografie, ce-o vino încoace, că mi-au făcut perfuzii. Vino să mă, te rog eu frumos. Ha, bă, că vin. Noi m-am urcat în mașină. Am spus, era lovită, dar la ora aia aveam, că nu, mașina asta o aveam. Eu aveam altă mașină la vânzare sau ceva, o luam pe aia. Băi, aveam altă mașină. Asta era singura mașină care o aveam. Și nici pe rusoaică nu puteam să o sun la ora aia. Păi, Ana, să iau mașina de la ea, să vedeți că următoarea zi am sunat-o și am luat mașina ei. Băi, noaptea, atunci mă duc, îl iau pe arătare, de acolo, de la Poniente. Ce-ai făcut, mă, nenorocitul? Ia uite arătare să urc în spate acolo lungit. O, lu, bosule, soară familia mea, zice. Dracu m-a pus pe mine să le spun la ăștia că sunt lovit la cap și că mi-e rău. Zice, vezi că mi-au băgat perfuzii, nu știu ce mi-au băgat în perfuzii, că mă ia somn. Mă ia somn, făcea arătare. Bă, lua somn, iau, nu mai putea să vorbească. Mă ia somn, băga somnifere de-alea să-l calmeze, să-l liniștească. Culcă-te, vă zic, că te duc eu acasă. Culcă-te, că te trezesc eu când ajungem în Rocheta. Băi, fraților, băi, am plecat de acolo, de la Poniente, și am luat-o pe partea aia spre Almerimar. Cum te duci Almerimar, știi, faci stânga pe acolo, printre solarii ale. Invernadero, cum le spune acolo, le spun Bernadele. Am luat-o printre Bernadele alea, solare. Băi, eram aproape să ajungem în Las Marinas acolo. Băi, nu se trezește, mă arătare din somn. Oh, să moară familia mea, ce? Unde? Pleacă! Pleacă, făcea! Oh, cine e, mă? Bă, ce ai? Dă-te, dracu, zic, revinos că-ți dau o palmă acum, zic, ce ai? Auzi, mă, speriați, mă, s-a trezit din somn. Oh, unde ești? Pleacă, pleacă, făcea, dă-te, adă-n mâini. Bă, ce ai, mă? Îți dau o palmă, taci, dracu, din gură. Pac, lua arătare. Bă, liniștește-te, i-am dat așa cu palmă. Ce ai, mă? Oh, lu, bosule, grasul ăla, zice, grasul ăla a venit aici, e în mașină. Băi, arătare, zic, bă, taci, bă, din gură, zic, băi, nebunic cu grasul, cine mă ăsta? Băi, eu nu-l luam în seamă, ați înțeles? El s-a gândit că ar fi ăla, va avea placa și, bă, taci, bă, bosule, să nu fie ăla, zice, cu placa, dar purta placa, de ce-l văd eu? Taci, bă, de frică-l vezi. Ce era, bă, să zic, ca să-l liniștesc? Taci, bă, de gură, zic, că de frică-l vezi. Auzi, dar și pe mine mă băgase la gânduri, la idei. L-a văzut și acolo, și aici, în mașină. Băi, ajung cu arătarea, că să-l dau jos de mașină, îl descarc, l-am urcat sus la el acasă, acolo, la apartament și am plecat. Băi, fraților, băi, următoarea zi, auzi, îl sun pe englez, zic, băi, i-am dat placa. Când vin să-ți aduc banii? Nu-i problemă, zice. Când vrei tu. Când vrei tu, zice, vii și mi-aduci banii, nu-i problemă. Diseară, zic, ești acasă? Da, zice, la fel, după ora 9, jumate, 10 încolo sunt acasă, zice. Dacă poți, vino să-mi aduci banii, dar mare atenție, zice. Să vii, că vreau să vorbesc ceva cu tine, spune mie englezul. Bine, mă. Sunt pe arătare, arătare. Diseară mergem la englez să-i ducem banii. Bine, bosule, zice. Mergem. Eu, zice, nu posez din casă acum, că dorm. Auzi, bă, ăla dormea într-una după ce-i băgați ăia acolo în alb. Zice, dorm, nu posez din casă. Nu ieși, vă zic, stai în casă, că trec eu diseară să te iau. Bine, zice, auzi? Ce arătare? Tot cu mașina ta merge? Nu, vă zic, lasă că vorbesc cu Rusoaica și iau mașina ei. Bine, bosule. Păi, vorbesc cu Ana, cu Rusoaica. Ana zic că îmi trebuie și mie mașina, uite, mă duc până în Elechid, o duc banii lor, uite, așa, așa, știi, am povestit ce s-a întâmplat. Zice, da, Adrian, cum să nu? Cum să nu? Vino să-ți dau cheia, zice, la mașină, ca să nu vii diseară târziu când pleci tu și îți dau cheia și te duci și-ți faci treaba. Băi, și mă duc, bă. Băi, mă duc, iau cheia de la Rusoaică. Să face ora 9 și ceva, sunt pe englez. Zic, 9 jumate, 10, e bine, zic, să vin la tine? Zice, da. Băi, mă duc, îl iau pe arătare. A luat mașina la Rusoaică, știi? A luat mașina ei.
Băi, fraților, mă duc și-l iau pe arătare, băi, de acasă. Să mă duc să-i duc banii la englez și să vorbească cu mine, că ai zis că vrea să-mi zică ceva. Și auziți. Le iau pe arătare, te urc în mașină. Cum te simți arătare? Bosule, tare cap, simt mă rău. Am avut numai vise de alea urâte, dar nici nu-ți mai spun că tu te iei de mine, zici, și alea, nu zici de alea urâte, nu mai zic nimic. Dar să moară familia mea, zice, dacă tu ai mințit cu ceva. Dacă n-am visat, n-am putut să dorm, mai vise de alea urâte am avut. Zic, chiar l-ai văzut, mă, pe gras? Nu, zice, nu e vorba de gras. Zice, bosule, vorbesc serios, l-am văzut de dor pe grasul ăla. Cu accidentul, zice, și în mașină la tine, că m-a luat somn. Am visat urât. Hai, bă, zic, e de la ce ți-a băgat ăia în vene acolo. Anesteziile alea ce ți-o fi băgat, zic. Da, e. Da, zice, posibil. Băi, auziți, bă, ajungem în Elehido, la engleză acasă. Aveam 1000 de euro pregătit să-i dau bani. Ajuns, ne-am așezat acolo la masă în living, scot banii, pac, îi pun pe masă. Adrian, vreau să vorbesc ceva cu tine. Zic, da, zi. Eu, zice, am un prieten. Auziți aici. Și are și el niște aur de vânzare. Vrei să cumperi? Și cum să nu cumpăr? Dă numărul lui de telefon, zic, când sun, mă duc la el acasă sau ne întâlnim undeva și... Păi zice, dacă vrei, îl sun eu acum și vine aici la mine acasă. Vine aici cu marfa, o vezi, o probezi, zice, o cântărești și o iei. Da, vă zic, sună-l, să vină aici, auzi, bă, să vină la el acasă, știi? Bă, sună englezul, pe spaniol ăsta, era un spaniol, tot așa cam de seamă cu el, 50 ceva de ani, știi? Poate un pic mai mare decât englezul. Vorbește cu ăla, zice, uite, a venit băiatul ăsta aici, care cumpără aur și astea, dacă poți, zice, vină la mine. Băi, nu durează un sfert de oră, 20 de minute, a durat mai mult. Vedeau la acolo, bă, spaniolul. Până acolo la masă. Scoate din buzunar, uite așa, o cutiuță din lemn cu capac, pac, pune pe masă. Zic, acolo e marfa, eu știi, mă gândeam, zic, în cutia e marfa. Nu era mare cutie, era mică, așa era. Cutiuța aia de lemn cu capac, așa știi, pac, o pune pe masă. Hai, bă, zic, că n-are marfă multă. Zice, asta am zice, ce e aici în cutie, e... De la mi padre, zice. De la tata al meu. Dar vreau să-i vând. Da, zic, ce e acolo? Zic, pune pe masă. Pac, deschide cutia. Pop, pars acolo pe masă. Auziți, bă? Băi, când am văzut? Auzi, bă, arătare când a văzut. Și a pus mâna așa la cap, arătare. Bosule, să mă arăt familia mea, zice, dacă nici nu mai vreau să văd, zice. Omul, să nu spui că cumperi așa ceva. Ce eram acolo? Băi, 6 dinți. Dinți cu măsele, cu alea. 6 bucăți, băi, din aur. Zic, domnule, ce... Dinți, zice, cu măsele, cu astea, de la tatăl meu, zice. Aur de 24 de carate, el știe, spune. 24 de carate. Probează, zice, cântărește-i. Aur bun. Ia le, zice. A văzut spaniolul pe arătare că s-a eschivat și că a făcut fața aia, știi? Arătare mi-a spărămânește, bosule, că nu e așa ceva. Zic, domnule, auzi și degeaba dacă mi dai, eu așa ceva, zic, nu iau. Băi, eu vă spun sincer, mai ales după ce mi-a spus arătare cu grasul ăla.
Eu țipam pară tare să tacă din gură ca să nu vorbească. Ați înțeles? Să nu-mi bage mai multe în cap. Dar eu am stat așa și m-am gândit. Băi, l-a văzut odată. A doua oară. Bă, o fi ceva. Și uite, și accident. Hai să zicem că accidentul poate că a fost ca așa a fost să se întâmple. Știi? Așa a fost să se întâmple, să facem accident. Poate că n-a avut legătură cu placa aia. Dar nu pot să știi, bă. Ați înțeles? De ce chiar atunci când aveam placa am făcut accidentul? A intrat ăla în mine. În fine, eu în capul meu vreau să zic că na, așa a fost să fie, așa s-a întâmplat, știi, să nu-mi bag alte prostii în cap. Mai ales după ce îmi spusese și arătare că l-a văzut pe ăla, nici să n-audă dinții ăia. Ia-i zice că ți dau la preț foarte bun, ia-i cântărește și... Păi zic, dacă e dinții lui Tasu, de ce? S-o ce mă, la bijuterie mă gândeam, știi, de ce nu s-o ce la... Dumnezeu, de ce nu te duci la bijuterie? Oh, cum? Să mă duc cu așa ceva la bijuterie? Nu, zice, nu. Ia-i tu, zice, ia-i tu. Nu te supăra pe mine, zic, și degeaba dacă mi dai, nu-i cumpăr. Nu iau, zic, degeaba dacă mi dai fără bani, nu iau. Așa ceva, zic, nu mai iau. Ia uite, englezul, bă, s-a uitat la mine. Adrian, cumpără-i. Cumpără-i, zice, ce-ai? Ești copil mic, zice, ia-i că nu se întâmplă nimic. Nu iau, bă, voi n-auziți că nu iau așa ceva? Nu iau, eu zic că n-am ce să fac cu ei, eu, știi? N-am ce să fac cu ei, nu iau așa ceva. Eu iau o mie de variante între ce au pân cap. Zic, bă, o fi tot marfa la englez, dinții de la englez, a vorbit cu tovarășul ăla lui, să-i dea lui, să vină ăla, să-mi dea, știi, să alea... Mă gândeam în o mie de variante, ai cui sunt dinții aia, de unde i-a luat, de unde vin, mai ales că ăla știam de munca lui care era din cimitir, cu morții, că scotea morții și le făcea percheziții și al... Nu, zic, nu iau așa ceva, zic, nu iau. Băi, nu i-am luat. Nu i-am luat. Deci au cășunat pe mine și englezul și spaniolul, ia-i, domne, ia-i, nu i-am luat, mă. N-am vrut să iau așa ceva. Bine, Adrian, zice, cum vrei tu, dacă nu vrei să iei, zice, treaba ta. Hai, arătare, să mergem. Băi, am dat bani, zic, la englez. Dacă mai ai marfă și alea, mă suni. Nu mă mai suna, zic, pentru așa ceva, că nu cumpăr așa ceva. Aur, dacă ai, mă suni. Zice, bine, Adrian. Auzi, spaniol. Deci nu vrei să iei? Nu iau, mă, nu iau. Băi, mă ridic de acolo, după scaun cu arătare. Băi, fraților, și plecăm, mă. Băi, fiți atenți aici. Plecat de la englez din casă, v-am spus, i-am dat banii pe placa aia, 1000 de euro cât mi-a zis să-i dau. Ne urcăm în mașină și plecăm. Ce zic, arătare? Hai să nu mai luăm spre Santa Maria să ieșim. Bă, o luăm pe aici, pe la Elehido Oeste, zic. Ne-am urcat pe autovie și o tirăm și... Bine, bă, solicit, pe unde vrei tu? Băi, când am luat așa să ieșim în partea asta pe la Elehido Oeste, la autovie, Santa Maria e în partea asta, care nu știți și nu cunoașteți, în partea stângă ieșirea pe autovie și... Cine mă sună? Da? Bă, de aici din Elehido erau două ieșiri spre autovie. Una pe aici pe la Santa Maria de Alghila, și una pe la Elehido Oeste. Ca să vă spun cum stă treaba. Eu ce am zis? Păi nu mai iau pe aici, pe la Santa Maria de Alghila, că am avut accidentul ăla. Știi, m-am gândit, eu am avut accidentul și alea nu mai iau pe acolo. O iau pe aici, pe la Elehido Oeste. Bun, mă. Păi și o luăm încoace să mergem spre autovie. Chiar la ieșire acolo din Elehido, cum te duci spre autovie, unde e supermarketul ăla mare. Auziți, mare accident acolo, băi. Șoseaua aia fiind în linie dreaptă, acolo se circulă cu viteză. Băi, mare accident acolo, băi. Poliția, salvare. Accident mare acolo, mă. Auzi, pară tare când a văzut. Pară familia mea, bosule, zice. Aolo, ce accident e aici? Mă, mă, zice, ia uite, salvare, ia uite, aolo, ce, ia uite, mașina, în ce cal e, zice, făcută, accident mare acolo, bă.
Păi, când am văzut accidentul, oricum, eu circulam cu atenție, știi, mai ales că nu era mașina mea, era mașina la Rusoaică și știam ce s-a întâmplat, mă gândeam așa, știu oarecum. Trecut de acolo, pac, ne-am continuat drumul pe autovie. Băi, fraților, băi, nu știu, mai aveam puțin să ajungem în Rocheta, 2-3 km, să ajungem la ieșirea după autovie, Rocheta. Băi, cine mă sună, mă? Deci era târziu, v-am spus, poate că era 11 și ceva. Băi, mă sună marocanul. Adrian, ce faci? Ce să fac, bă? Zic, uite, sunt pe aici pe autovie, zic, mă îndrept spre Rocheta. Zic, ce ai făcut? Ce s-a întâmplat? Zice, dacă îți spun ce s-a întâmplat, zice, te ia capul. Bă, zic, tu ești nebun la cap. Ce-ai făcut, mă? Auzi, băi, fraților, auziți, bă, ce s-a întâmplat? Zice, Adrian, știi unde sunt? Unde, mă? La spital. Unde, bă? Zice, la spital. Păi ce-ai făcut? Zice, mare accident ce am avut, zice, mai devreme. Acolo, în Rocheta. Nu era accidentul de acolo care îl văzusem noi, că m-am gândit imediat la accidentul ăla, știi? Unde ai avut accident, zic, în Elegido? Nu, nu, zice, nu în Elegido. În Rocheta, zice, am avut mare accident chiar acolo, zice, la sensul giratorului, la Plaza del Toro, zice, dacă treci pe acolo să te uiți. Bă, zic, tu ești nebun? Adrian, zice, spun ceva. Poate crezi că sunt nebun, zice, nu știu ce crezi tu, dar eu îți spun. Eu am văzut că și tu ai avut accident. Și ai venit cu placa aia în torpedo. De când am luat placa aia de la tine, cel mai prost mi-a mers. Auzi, bă, marocan. Zice, numai prost mi-a mers. De când am luat placa aia și uite că am făcut accident, Adrian. Am făcut și eu, zice, accident. Ceva, zice, e la mijloc. Nu știu de unde e placa aia. Nu știu de unde provine ea, zice. Dar așa ceva, zice, hai de capul meu. Cum am făcut accident, zice, m-am gândit la tine. Că am venit, știi, că m-am întâlnit cu tine și tocmai ce-mi spusese că te-a lovit unul și... O, zic, și eu stavă. Auzi, pară tare. S-auzea că era telefonul pe speaker. Auzi, pară tare când auzea și că îl lovea cineva. Făcea arătare. Păi să n-aud, era frică, bă. Nici să n-au. Aolo, bosule, ți-a spus eu ție, zice. Aolo, zice, să nu mai iei așa ceva. Păi, auzi, și eu când am auzit, bine că eu mă gândeam așa, bă, așa a fost să întâmple, știi, cu mine. Așa a fost să fie, na, ce treaba are placa aia, zic cu altă. Băi, când mi-a spus și marocanul că a avut și el accident deja, ia uite. Îmi schimbasem părerea, știi? Zic, hai bă, arătare, zic, stai dracu cu cominte, zic, nu mai faci așa. Că așa a fost să întâmple și la noi și la marocan, zic, ce treaba are placa aia? Bosule, să moară familia mea, zice, eu nu zic nimic. Da, așa mă gândesc și eu, zice... Da, cu fi din cauza la placa aia. Nu e, bă, zic, taci din gură, băi, să-l liniștești, să ducea ăsta acasă, stătea singur în apartament acolo. Să-l liniște, stai, dracu, cu minte, zic că nu are nici... Bine, bosule. Auzi, și eu intrasem la idei. Bine, mă, zic, hai că ne mai auzim. Eu la marocan, știi, ca să nu mai aud ăsta, că era telefonul pe speaker. Zice, bine, Adrian, zice, dacă mai ai marfă, zice, sună-mă, că nu-i problemă. Eu vin și eu iau, zice, nu-i problemă. Da, te-am sunat, zice, să-ți spun că am avut și un accident. Așa, zice, ca să știi tu, ca idee. Bine, mă. Băi, și-a închis marocanul. Băi, fraților, acum, na, nu știu, dacă a fost întâmplător, așa a fost să fie, sau dacă o fi avut, mi-e oarecum să spun, dar na, dacă o fi avut vreo treabă, placa aia. Nu știu. Ați înțeles? Băi, și am ajuns acasă, i-am dus mașina la Rusoaică, că arătare s-a dus acasă. Bucuros că n-am luat și dinții. A zis, bosule, dacă luai dinții aia, zice, eu veneam pe jos în Rocheta. Nu mai veneam cu tine cu mașina aici. Dacă luai dinții, eu veneam pe jos. Da, mă, liniște, zic că nu cumpăr eu așa ceva. Dar auziți aici. Fiți atenți la vlogul următor.
Să vedeți și voi ce vloguri vor urma. Eu încă o dată vă salut cu respect pe toți care mă urmăriți, prietenilor. Bineînțeles, dacă apreciați ceea ce fac eu pentru voi, puteți să lăsați un like. Dacă vreți să mă salutați sau să vă spuneți părerea, ne întâlnim și în secțiunea pentru comentarii. Bineînțeles, care distribuiți, aveți tot respectul meu. Eu vă spun numai bine rău la nimeni și multă sănătate, sărbători fericite la toată lumea și numai bine. Sănătate multă la toată lumea. Numai bine, prietenilor!